Înainte să înceapă episodul, v-aș ruga să apăsați pe butonul de like și subscribe. Deci dacă nu dați like, eu fac curât. Deci fac curât. Curât. Vă puneți cu mine. Ești banat pe server. Banat. Băi, da, easy. De ce ai murit? Aha. De ce ai murit? Ești banat pe acest server. De ce? Timp pe solo. Ramă, mă, nu mai juca, mă. Putu, Dumnezeu, mă, așa. Tot eu, nu mai înjura, mă, nu mai înjura. Urcă. Nu știu să fac parkour. Hai, mă, nu fii inapt. Dar nu știu să fac Mă, parkour. urcă, mă, sus, mă. Bă, dar nu... Băi, futu Dumnezeu, mă, e handicapat. Așa. Bă, vină, mă, încoa. Mă, stai, mă, bă, fii cu minte. Mă, fii, mă, cu minte, mă. Eu pus cu ăstea. Ia. Dani, Mocanu, Dani, toți băieții care știu să facă banul. Banul, ia. Dacă dați like, o să... Ai intrat? Da, dacă dați like, Da. o să luați de cine examen. Așa fac disperația de like-uri, știi? Dacă dați like, mâine o să găsiți 1.000.000 de euro pe jos, ceva genul, știi? Știi, mă, terminația aia care cer like-uri, dacă dați like, o să luați de cine examen, dacă nu dați, o să luați 2. Da, mă, îi cheamă Silvi Botea să terminați. Păi nu, mă, că eu nu fac așa, eu zis așa pentru că... Na, ia, boss, ce faci aici? Te ascundeai, mi-o ascundeai, este, am bătut un boss schetar. Păi nu, mă, zic de aia că, coaie, eu chiar dădeam like, știi, că vreau să iau 10 examen. Când eram 8-a. Adică era mai terminat decât ei. Forest! Naruto, tu vrei să-l bagi pe Kakashi? Ce încerci aici să faci? Nu pot să cred că cum veneau amândoi pe mine și ei nu se băgau în seamă între ei. Bă, aici, disperați suntem. Păi eu da, eu aveam focus, mi-am luat target. Ce se zic că te-ai prima auzit ăla? 2000. Deci, mă întreb. Taci, mă, ia unde Hai, să... du-te pe el. Hai, Ia, du-te, uite. dă-ți cheapă. Bună, boss. Mă primești pe insulă ta? A, ce te să mă primești? Te bate. Mă bate un căcat că eu dau. Uite, bă, ce prost. A căzut. Easy. Unii ultimul. Deci, teleportează-te în mijloc. Nu ți-ai dus cu. Mă duc în mijloc. Așa? Așa? Îl Și merge văd, față. îl văd. Eu văd. Amarc. Bună, boss. Hai să o dăm parte. O, ce t-a dat eu. Easy. Coaie. Mor, eu. Mamă, coaie, ce easy. Sky ursul. Băi, nici... 2 secunde asta așa am câștigat meciul. Băi, nici nu m-am chinuit, mă. Mă, ce-a făcut, Am să mă? tu ești. Mă, n-am murit, mă. Mă, cum a supraviețuit? Să mor tu. Da, mă. Bă, coaie, și-am zis De și eu. mă. Hai, du-te pe el. Are 12 inimi. Du-te. Unde-i? Că nu-l văd. În spate la căcatul ăla. Poate mă împinge că... Hai că mă împinge. Ce vrei, mă? Marș. Așa, easy. Ești prost. Păi, coaie, sus pula. Am un topor. Am kit. Ce am kit? Nu știu, n-am kit. Am kit. Wow. Deci dacă vine căcatul ăsta pe aici. Care cat? Eu? Eu da, vin pe tine. Ce faci acolo, mă? Înțeleg că dai lava, dar ce faci? Coaie, mă bate! Am supraviețuit să... Bă, mă, coaie, mi-am luat target de la un copil, coaie, nu pot să cred. Deci nu pot să cred așa ceva, coaie, avea skin de Alex, de... Cine spamează cu blazer, mă? Cine are căcatul ăla de blazer? Eu! Probleme? Vrei să le rezolvăm? Ia vină pe insula mea. Îi primez cu cel mai mare drag, să moară. Să moară dușmanii tăi cumva? Te consideri dușmanul meu? Zi-mi, atât vreau să aud, dacă ești dușmanul meu, te-am ars. First kill l-am făcut eu. Mie mi-e frică să merg pe aici, că știu că sunt mulți handicapați care vor să mă omoare. Îți cam full, dar n-am botoși de diamant, dar sunt cam full în rest. Ia, pe aici, să vedem. A, bună, boss, ce faci? Hai să ne batem, hai, vină încoa, hai, boss, stai cu minte, că e greu. Doar blocul pe de la ei, ești nebun. Ia, cât stai aici. Uite, mă, veni să mă bat pe mine, Steve, mă, din Minecraft, ești nebun. Coai, pune lavă pe mine, sub. Coai, mi-a pus lavă, nu cred. Dacă te-aș fi bătut, ești pe stare. Era. Unde ești? Unde ești? Și eu pe aici. A, încă știi viață, vezi că mai sunt 3. Hai să batem pe ăsta pe ultimul. Care e? Ăsta ești Mă tu? uit la tine. Ah.
Păi nu mă batem, mă, hai să batem pe ultimul și facem 1v1 ca lumea. Să câștigi L-am ori, găsit. să câștigi ori tu, ori eu. Păi reușești să-l Hai bați? acum. Reușești să-l bați? Dacă dacă cad în voi, eu mă denigrez ca tot. Te aud cum te bați cu el, nu? Bă, zi-mi te rog că tu fugi de el și nu el e tine. Coai, nu fi prost. Dacă mă omoară, Nu, facem 1v1 ca lumea, mă. Dar n-am săgeți. Ai săgeți cumva? da, de ce? Hai, dă-și mie jumate. Face și pe Vicu. Bă, nu... Hai că-ți dau o pulă. Bă, ce para. Viu om, mă. Mor. Am. Unde ești? Ca și ce secțiuni sunt? Dar de ce ești, fraier? Dar ce? Tu mă pe surprindere, ce vina mea? Mamă. Nu cred asta. Tu smorți mânti de copil, uite și coi. Stai că mai am 3 inimi de regenerat. Mă rog în voi, dacă nu-mi zici unde ești. Eu aruncă te. Dar foarte bine. A, gata, mă, tată, te-am văzut. Aha. Uuu, fugi, Sebi! Fugi, Sebi, fugi. Mamă, ce vreau să te împing, băgam eu așa. Intre pe aia de 7 din nu știu de câți. Bă, și eu am văzut. Coaie, ce... Bă, what the fuck, what the hell, what are doing? Aolă? Step brother. Și Oh my și God. ți-a dat iteme de căcat? Ca, da, asta vezi că așa e modul. Știu. Nu că știu. Vezi că aici să ai un pantalon sau așa e OP. Da, bă, N-ai ce. nu, vreau să zic că am armură bună. Da, și eu foarte bun. Tu știi ce bun am? De mai bine mi-o dădea. Coaie, nu pot să fac asta. Mă duc în centru direct, eu nu stau la discuții. Mă duc și acum. Dar nu veni după mine, lasă-mă în pace. De ce nu, că noi ne batem la final. Păi bine, dar nu mi-o dai. Da. Dacă mă vezi, nu mi-o dai. Bă, asta să fie și ție, și pentru tine să fie ăsta. Păi da, dacă dau în greșeală. E aici. Mă bate unul, nu vin să cred cu aia, mă bate. Așa, altul un foc în lavă, ce prost e. Prostule! Ce split? Pare, protection 4. Hai că... M-a bătut cu pumnul cu aia, bă, prinde combo ăsta, Să mor băi. te-a bătut cu pumnul. Nu, m-a aruncat în voit, nu m-a bătut, dar gen, zic că m-am prins tare cu pumnul. Slabule! Zi-mi unde ești. Pe centru pe aici mă bat cu... Îl împing până acum. Vezi că tu pomară în bală. Vezi, poate ți-aș ție la fel de mergi voi. Și ultimul în stânga, uite în stânga și vezi. Ultimul, doamnă. Mamă, Unu. diamant. De la De Selin. la Selini. Ce talent! Ce stai mă tu Băi. acolo? Hai, cred că nu poți da cu arcul, mă. Băi, ce fraier ești, Dar mă. du-te, mă, du-te după el, du-te că slag toți. Vezi că vine unul. Unde? Uite-l. Putu L-ai văzut? Dumnezeu, mătirii handicapat în Bă, sus. bă, nu, bă, e altul pe la spate. M-a Bă, bătut, te-a pe la spate. M-a bătut. Aia galbenă. Asta e mapă de ecologiști, vezi că nu e iteme repede. Am topor, ești prost. Bă, unul deja vine pe mine. Da, m-a bătut. A venit unul pe mine și l-am bătut. Nu, m-a bătut, fraier, că n-am apucat de mi-am pus itemele. Eu am apucat tot și deja sunt full, băi. Mă, Ce talent. lasă-mă să supraviețuiesc. Dacă nu mă lași, pe măta obele. Ce? Ia stai că ți fac. Vezi că nu e nimeni, e singurul în mijloc. Wow. Așa să bată întâi ei. Cât am vrut să N-au treabă cu ele. pantalon de diamant. Perfect. Dar jos nu mai e nimic? Era și jos. Bă, vezi cum faci să cobor jos. Ce? Hai că știi cum. Cobor jos. Stai așa că... Merge fața. Așa. Wow. Enderpearl. Cască diamant încantată. Sabie încantată cu diamant. Aici. Wow. Hai că ăștia nu... Ăștia nu știu nici ce să mai și bat. Hai, ieși afară, sar pe. Hai, sar la bătaie. Stai, care în piept. Vezi că e unul, a ajuns unul în mijloc. Unde? Are full diamant.
Unde că-l bat de-l dracu, e slab. Păi ce n-înțeleg asta? A, s-a dus pe altă insulă. E? Ia, mă duc pe A venit, asta. a venit prințul, e o fată și n-are cască diamant. L-am bătut El cu s-a unul, bătut. stai așa că l-am bătut cu unul acum. O văd și pe aia. Sărim în joc? Du-te pe jos. Bună, prietena mea din cealaltă! Fato, stai, nu da, nu fi agresivă, dar ce e, space în pat? Ce? Am văzut ce e, space în pat agresiv? Păi și Ia? unde este restul? Vezi că mai e unul în stânga ta? În spatele tău. Îl văd. În spate. Ia. Și-a spart tinsul, ce dracu a făcut? Da, mergi pe el. Și-a dat cu TNT-uri. Te rog, în void. Așa mi-a făcut și mie unul, mă. Ce-ai, mă, că eu Ia, nu uite, mă... Coaie, mă băguiesc! Asta e meciul meu, presimt că e meciul meu, fii atent, că dacă nu este nu e meciul meu, să te cași tu în gura mea. Să mă cac și eu în gura mea. Și eu am așa o presimțire că mi-a dat și alte bune. Bă, vezi că alea de regenerare, puținele alea sunt foarte bune. Regenerale. Regenerare. Era să cadă în voi, nu vin să cred așa ceva. Eu zic că e meciul meu și era să cadă în voi, adică despre ce vorbim. Da, te bați sau ai venit pe mijloc? Nu mă, spera unul pe insulă, că m-am dus să-l bat. Și cred că mi-au bătaie, nu știu ce am impresia. N-are sabii, e prost. Încearcă să fugă de mine. Dar eu sunt mai tare Cum decât mă el. bate cu ei să banul ăsta? Am bătut, dar normal când vine altul la third party, mă. Băi, de asta nu suport. Tot ce fac efort ține. Și mă joc oameni. Băi, unde dracu ești? Într-un centru. Profil, Sași. Da, lasă-mă, copilea! Copilul lui Dumnezeu! Am căzut, dar zi-mi te rog că am urât pe ăla care mi-a dat target. Nu. Batem copiii pe Minecraft. Hai, Așa pun titlul, batem copiii pe... De ce avem 3... What the fuck? Tu ai 3 de viață? Da. Coai, ce cu jocul ăsta? Cine e regulă cu jocul ăsta, de fapt? N-am armură. Deci că am 3 de viață, bag și un golden apple, așa. Să mai am 2, că mie nu mi-ajunge doar 3 de viață. Oh my god. The loots. De ce am 70 de poțiuni de success? Dar pe mine mă întreb, Da, păi nu. de parcă știu eu. Ma... Bă, Leo, dar aici sunt PvP-uri, mă, intensiv. Mi-o dă unul, mă. L-am omorât pe unul. Mi-a dat-o, bă, nu-mi vine să cred, mă. Bă, coaie, ce... Gata, mă, nu mai înțeles. Bă, da, bă, de ce nu mă dă lângă tine, mă, nu înțeleg, adică... Ce paramă de joc, mă. Bine, în sfârșit, gaming normal, cu aia m-a săturat de 3 rânduri de viață, ce e aia? De Te băteai jumadean? Mă vedea jumadean, pe aia venea unul la tăr. Da, mă, nu suport gaming-ul ăla. De eu nu mai dat pe de el până acum, a fost prima dată. Da, și pentru mine a fost prima dată. Mi face gaming-ul normal cu aia. Gen așa, cum jucăm acum. Și așa, gen fără armuri diamant și așa, normal. Hai, boss. Hai să te batem, mă. Stai, mă, cu minte și tu, copile. Am rămas fără mâncare. Zici mie unde ar trebui eu să găsesc mâncare. În pădure. Du-te în pădure. Caută de aliguri. Pizda, mă, mamă, ce m-a căcat pe mine, futu să Bă, dar nu mai înjura, mă, nu mai înjura, mă. Dumnezeu, mă, așa. Tot ce, nu mai înjura, mă, nu mai înjura. Hai, răstă, băi. Dă-i, play, vezi că e galbenă una, dă-i pe aia, hai. Dă-i pe aia. Vezi că e mapa de autiști. De economici. Ești lângă mine, teammate, vezi că ești lângă mine.
Da, nu sare pe mine, numai să sară bești Săr pe tine, dar vezi că nu te bat. Bă, iar, bă, nu suport jocul ăsta, bă, deci nu mai suport. Și cu 3 rânduri de viață, mă. Bă, de ce sări pe mine? Nu am sare pe tine, prost. Nu. Și am avut o dată. Ai fost unul din Morcov. Vezi că vine unul pe tine! Vine unul pe tine! Te salvezi! Te salvezi! Te salvezi! Te salvezi! Te salvezi! Îl batem! Dă-i L-am mea, prins! dă-i I-am mea, prins! dă-i mea, I-am prins! L-am prins la comp! Bă, vezi că doar mine dă să mor eu. Știu. Coai, mai dai și tu în el, că eu... Gata, dă-mi... Mamă, te-am salvat, bă, zi mersi. Dă și mie ceva ce ai acum. nevoie? De pantaloni, de tot. Ia. Păi dă-mi. Ia botori și așa. Ne-a pus slavă, stai că ne-a pus slavă. Nu vreau să mor acum. Nici eu. Eu supraviețuiesc. Ai sabii? Am o sabie de stone. Ți-am dat, Acum mă, nu mai am de stone. Mă, cine dă? Hai să faci. Nu dă nimeni. Ce ai? Tu ai dat mine. Mai trebuie să bagă 10 golden apple să mă regenerez. Știu, dar eu mai am unul, îl păstresc pentru Eu am 3. situații. Ia, mai dă și mie unul, Bă, Ia, dă-mi băga mine așa. Ia! Mi-a furat golden apple-ul. Dă-mi golden apple înapoi sau te omor. Te-am minus cu... Bă, vezi că tu dai mine, mă! Mă, tu dai mine, mă! Coi, tu ești ăsta, dă-te. Că mă bat și ăla cu ei. Păi bate-te, hai că... Fugi, bulangiu. M-am omorât. Mamă, ce bun ești. Dă-mi un gol de aia, până mă uit, că nu mi-ai dat. Bă, ești prost, nu mai... Bă, l-a luat ăla, mă. Am unii Hai, în merge. mijloc. Unde închis, da, mă, în mijloc, nu vrei să faci. Eu te păzesc cu arcul. Dacă îți spun acum... Păi unul aici! Am prins în void, easy. De ce ai murit? Aha. De ce ai murit? Ești banat pe acest server. De ce? Timp pe solo. Nu cred așa ceva. Expiră în 5 ore. Intră în Discord, că-ți dau poarta, intră în Discord. Stai așa, că-ți stai pun așa. asta la filmat. Bă, coaie, du-te, drag. Stai să mă bag cu ăștia. Dar nu, mi-a dă, că ăsta e copilul cu pui ăsta. Dar mie cine mi-a dat bani? Nu știu, uite-te. Stai Te uiți? puțin, stai mă că mă bat copilul ăsta, m-a bătut copilul ăsta. Ești banat pe acest server, banat 2020-21, banat pe de Izamax Ro. Motiv, timp pe solo. Expiră în 5 ore și 59 de minute. Ne auzim data viitoare, băieți.